Dă ăsta roșu la o parte. Păi cu ce să închide? Nu se închide. Închide. Da-mă până la ce? Dă-mă până la urmă! Nicolina, fii atent. Dă dracu geanta asta încoace, că nu știu. Să sperie, dă geanta asta încoace. Mamă, care m-ai făcut și să-mi bag. Mamă, să moară, mamă, gata, că nu. Stai. Pisică. Pisică. Măi, fii atent. Ce să mă liniște, să rog din suflet. Spune-mi ce face, spune-mi ce face acum. Taci! Ce? Eu tu drept, fii atent. Să te iau geanta. Nu o iau și nu fac nimic. Stai. Nici nu mă mișc. Băi, oameni buni, e un tigru în fața că e tigru în fața liftului. Mă, nu mi-arde de glume, n-au zis că e un tigru în față, este stăpiți la cap în gură cu interviul mamii voastre. Să nu fie așa glume proaste în gura care a avut gluma asta. Băi! E cineva? Cât de prost, bă, ce disperat după interviu. E cineva? Băi, cineva? Alo? Tirați-ai dracu cu glumele voastre proaste! Nici nu mă mișc, nici nu am Nicolina, mișc de aici. încet. Hai să sperie, Deci nu ies decât dacă cu ochii închiși. Tu stăm aici, hai să ieși, fii atent, stai așa. De capul meu. Că tu ești Vreau să-l tu ești mai mic, eu sunt mai înaltă, îi țin eu aici în sus cu geanta. Dacă ești tu înainte, te duci tu înainte, uite așa și vin și eu după tine. Uite așa, stai să ți Păi tu ce faci aici? Cu cine rămâi? Stai puțin. Lasă-mă, mă, că rămân eu cu el, mă, că... Stai, bine, ies încet, ies Uite, încet. țin eu geanta. Ies încet, Nicolina, ies. nu țipa. Nu țipa, taci. Ușor. Ies încet. Bravo, băiatul, bravo. Bravo, băiatul, bravo. Hei! Cineva la lift? Bravo, băiatul. Bravo, băiatul. Băi! Alo! Băi, gata cu gluma, băi! Băi! Două ei de glumă, gata! Ce fac, Doamne, cu toate ăștia? Lasă-l, că luat. Ce-am luat-o, mă? Lasă-l. Ce, mă, gata? Hai că pleacă. Tigru la ușa. Tigru, dracu, nu era pisică. Nu pot să cred așa ceva, nu pot să cred așa ceva. Eu ce-am...
să nu vă fac pe niciunul de la el. Felicitări! Ai fost la... Știți cum sunteți? Minunați! Sunteți colosal!